Tartuf este un bărbat ni tinir, ni auș, urât, amapirifan. Când născut tuduneaua di paristi cu venzili și analtilea lui principii morali, di care ea stie timp să zburască di priună, Tartuf s-a dat răsoț cu avut lui Orgon. Aiestu ajunzi tipțân chiros și bă ahât mă hipsi di Tartuf că tu ți-a dară are legătură cu el. Moabeți li ți valia vzâț, sțântu casa lui Orgon. Chira Pernel, bitârna dada lui Orgon, cârtită că nipoții nu acață tu tamam andalmăreaști Tartuf, s-a îndreazi cu inati sfugă. Ai, flipotă, ai di ei să scap într-oară. Oi, ți-a imni, nu poți să calc pitoară. Ma noi titine sima și cum ță si cadile amăle, ți-ță iene difuz ca cu inati. Veastă, nu mi-e pitreați, alas, te plăcârsescu, ahtăr lucreanea să știi că nu-i lipsescu. Cum maca andavet fumeia ta ți fac? Nu poți mi-a dar că taha nu-i țiva și stac. De la voi fu cu inima lăită, tâmbihling tuti voi la veța greșită. Nu te inisiți cană, umutați boațea tut și tută casa voastră ca acasă de turți. Maca... Știnele cu zmichiară nu-i vârnă altă hare, abrașcă cât o schibă și năgură mult o mare. Nu lași vârnă moabetis nu saf de boațea ta. Ni poate tine glarhi, mutrea mai ghini încoa, a esta tu zic mine care hiu mai ta. I-am zis eu și afentui ca și ți-va slipată, ca să spuneți în huiți, nu ia simușeată și va zveadă el măratlu cu voi cât va stragă. Eu zic... Trea, saf de sorsa. Pare ca stămăria, mațeare sub căciulă să știi tia puvria. Da, do. De-asta, tine smierță că ți spun, mata baietea ta o nu-și este lucru bun. Te-a tăi ficiori urnechi tas lui arai lipsea, ir tata da lor, maghinii criștea. Dip multu hârgiuiește și nu-i sindreazi dot când te ved alăxită ca hial dispot. Care mașa bărbasui vata să ia hare, le-am veastă, nu are ananghe te-a hânta andrizeare. Machiră, cum ți se bă? Fratea ei, lăitini, te lugursesc cu Johnny, ti voi să porti nii. Macar se aram tu loc la hiniui, la noi se afla în vărnăoară în casă, nu vreați voi? Că zboarele-ți vrei taha, duneaua suprăxească, când ti un om aleptu pot maș tu condusească. Vahi, moabetea mea, nu ți chică de bghine, ma și țininitora să spun fără arșine. Tartufa tău de-alihi avea de harau mare. Mava să ascultăm tuți urnipseaști, iți lucru adrăm amărtii și asti, că li vegli tuti și că suri la flântroară. Și ghine că li vegli, ghine vă se adară, calea cât țeri el v-ați vă undreagă și-ul vreți în scorbul vahinius vă bagă. Nu mai e. Ni fendi, ni vâral toactari, nu poate să-mi bagă zorii Tartuf luam tu vreari. Nu-i încalcu eu pe suflet ta zâc altă turlii. Știi, tu ți-li fați mare inati nini. Em sigura că vâră nu poate să scârsească când vede un xen în casa ai, cum dați vă să lipsească. Că un lai de cuniar, ți nu avea niți zmeanii, și acuri tot armata nu-i fțea 3 cărândanii, nărlea hâto înalto ajunge de șlețânii, ca sta la sus din mare inti, lucru ședi Minduiescu, care li ursea tuti cu mandui Cristinescu. Ved că toata o minte-i treațe de mare sămtu, ma tută pista lui psemă și mașa hântu. Mutreață zborlo! Pe el șloran nu bag timeli până când ei nu giură ca 3. Nu știu, ma huzmi chiar lu va sibă cu tinii, ama tini cu chirlu hiuieti mă jur mine. Nu va spurtați nati și s-l închizmusiți, că va spune averuri de care va feriți. Contra mărtiilor inima lui s-a prinde-și vrearea dumizălui tu ți-l poartă ninti. Ghini, ma ca că ți de un chiro în coa nu va ta zvea de cană că treați priaua. Știi să spargea lui mazienă vără oaspi de fața hântu halat că te zorliseaști. N-aca vrei să duc mine care le-o furnia? Îmi pare că tichira îi intră zilia. Amna fără adghe, tot spune zboară, matora până tu sone, voi zici mine îndauă? Că fciorlu până ază, lucru ma bun n-adră, decât ca ești creștin la noi la pridună. Ți luare pimt în coace Hristolul, mare numa. Sunt dreaptă mintea voastră, ți uchiru pusula. Ștea voastră a scăpare v-ați lu ascultați voi, fără să lipsească zgrească, nu-ți vă dau. Haide, aflați-vă alt glarz va dară să arădeți și fără tăcui, în veastă ghin să armâneți. Și să știți de-au așnăinti cu voi că li-și curtai și până va mi tornu iara, va zina roș lumai. Haide, voi aisați, ficior și oara uchireți. O, seara după mine, știam eu-ți va vrețu. Imnă, ahmacă, imnă!
La teta esta nu are nițiari. E frică de la ea să nu iau și altă văriare. Moașa esta... Lele, ți-a mărtii, iasti că nu iau ata sav de diații sa zburaști. Vrea văză când dau în minti suțâneți, că ianuarie ainlea și ți-i zițeți. Cum de aici țiva pe noi să avea cărtită și de tartiufa ei părea cam iepsită. E pininga hiisu, aici nu-ți ducheaști. Și masul vezi el, va zis că nica mala iasti. Când o avut bilei, s-a spus eu mirbapi, știi văsielul a lui cu anac răzbate. Matora, ajumsi ca un tivichel de când tartiufa estușară de el. Îi tot greaști, frate, și zvedi că îl va, dizați orma multul de dada, hilu, hilia, și de măiarisa. Tu-ți misticazlia lui, al tartufei le spune, ți coangătane urseaști, iții acțiuni. Îl mutreaști, îl bași și niti un vrută nu putea că-i dipseari să spună cam multă. Mea, la masă, dip în capul bagă de șade și mutreaști cu harau cu măcănăs cât 7. Cu măslina mai bune, a lui li da întroară. Și malia de-arguiaști cu sănătate oară. Tartiuf și știi glarlu, și vasa dar aveare, și tot caftă de luară de cu măsturlăchi mari. Că ea sti pistimeni aduți amintatic, și are noare în dreptul, văriaștea n-o spurtatic. Până și cu zmichiar lui, mahmac de toți ahmasli, smintește și el să ne zică că ți prinde și ținu sfații. Ieni să ne da minte cu nămutrită de puvrie și n-arucă buieli și ciupărli tu cu prii. Au altați prudotlu, până s-a pus zăsținții și a mea dit cartea de rigenia rupsi, zicând a lui că mintim cu greaua mărtie luurile simti cu a dracului stulii. Ca haradi voi că nu vinit n-afoară, că da tu poartă vârie nica noară. Mai învizui bărbatlu, fără să-mi vedă năs. Tora anex l-o așteptul tu udă în sus. Eu l-o așteptau, m-a sturnă înapoi, să-i dau bună ziua, alțiva nu voi. Să-l întribăm din numta sormei cu Valer. Mai îmi pare că Tartiuf nu hibă contra el. Să nu-i bagă zori al fendi să spargă luguria, că știți bine cât voi să-ți facă și cu scria. Că ma sormea și Valer sau una la antuvrearii, tot și eu tisoarea John li-am sifdai. Și maca va-ți lipsească... Vini! Din te aflai lei, frate. Cât îți și mi hârsescu cât e turnaș cumnate. Pe câmpul schiclu nica nu mută ca plunzeană. Dorină, cușurii, așteaptă minicheamă. Ta să-i scot gailelul, plăcăsesc cu arăvdare. De ți fații prea acasă să iau eu de hăbare. Este dau zilii tuti buni și fură? Țara zoi preoații, duneau acum tricură? Doamna noastră o altați ardea totă ca foclu și caplu-i dădea pon din nua căța loclu. Ștartuf? Tartiuf? Tilia haraua, gros, gras, cu fața crectă, a roșii iubuiaua. Lele, măratlu. Și seara doamna corba în sus tăinea, nu putu la ține să măcăiești țiva, că avea tu cap un pon ținu vrea ducă. Ștartuf? Din intea ei, o măcăghe la tută și cu mintea tut la țer, dau o pierdiți căli, și dise dici pochisat, disfănăti. Lele, măratlu. Noaptea tu te dea de ștricu și mărata ocliliși sincle de nu putu. Dică-l dură somnul nu s-a pruchea dia și o vigliem gramena până tahina. Ștartuf? El, pimtu de un somnul dulții, smută de la measă, tu dăși si dusi, s-ar cuti din oară tu caldai cârvati și până la întâzuă durnia răhati. Lele, măratlu. Pântu sonii doamna vine pe mintea bună și a răvdă să-i luăm sânge de la mână. Din oară după magini duchi. Ștartuf? El se scumbusi și contra al îngorilor, tu geanu să-i crească sila și-ți bagă înapoi sânzul ți-l chiruni cu chira, biu 3 căni de in pe inima ajună. Lele, măratlu. Matora 2 lispihală bună. Și voi până la Nicochira să negmani intimini să-i zic cât te hârsești că iastica maghine. Din intea talei, frate, di tiniși pizuiescu. Tora nu că voi ta să-i ticârtescu, mai să zic în dreptul că feata dichișari. Eu s-are vizuta ahtarii lișurari, spoate ca un om ahât haris să ia, că tu te-a lanti lucri să pară tițiva și ca după ți-l scusești de turfâneți și gaileați, să ajunză tâși... Cumnate, eu zic magini tați. Ațel de care zici nu-l cunoști ghini. Ma și ți sibă, ma ca și vrei tini. Ma pântu sonii ta să știi ți soi idiom iasti. Frate, cum îl cunoști, cum te mă ghipsești? Și va te ciudusești să fără acumtinarii. Este un om care, un om cu harii, ți bânează cum un zeaști, cu irinii. Lumea este o mutreaști has ca pe cuprii.
Mi faci să mi duchesc cu alt om cu a lui zboară. Să nu voi țivatul bani el vas mea dară. Îi dizleagă geanul dici suțată și-ți ved cum moare frate, taifă, ea meu tată, nu va mi cârtească, nici nu va-i da pon. Mai este adară frate, sufletul de om. A, cărați videai cum n-aveam cunoscut, v-ați luat idiahare și ați ia tu minut. Cafe zu la băsearică cu ochii buni nea și-ți băga pe zânuchii dip dinaintea mea. Jduneaua l mutrea cu ciudii mari cum plăcărsea țelul cu ahâtă de pirare. Sus chira cu foc de frânzele dihicate și cu tinii frânte au aplicat până de pade. Cum dădeam tases, îi râșifțea din oară și mi-a așteptat tu poartă. Aiaz-mă să-i da doară. Eu, învițat de huzmichiarsu, ți-i unzea tu urfâneață tu cum șara, i-a dat ună pișchesi. Mai el, cu ochii în padi, tot n-a vrea măratlu să-i întoarnă ună parte. Îi multă, zățeană, jimitate-i ghini. Nu fați ahâtânilă ti un gramen ca mine. Ești maca eu nu vrea înapoi ți aveam dată, zduțea cu mirachi la oarfă în s-o împartă. Așa mi pimsi țărul s-l-a pridun la noi și de atunci nimnă tutea în bar, așa cum voi. Are angătan de casă, până și de-a mea muiare. Maxustea mea nămuzii mare câștigăiare. Ea spune maca vără para mult o mutreaște și de 6 ori mai mult diolul zi lipsește. Nu va poți pistipsești inima cât e bună, că mârtii pare-ți chirătură. Te iști vați de irină și nu la cață somnul, ahât multul că aolt alți zorvi de-a omlu că avea cățat un puric, când crucea-și fățea, și-l vătâmă măratul de inatea ținea. Ța aflași, cum îți vede, ești să zur lughinii. Cu ahtari moabete vrei să arăți de mine? Și vrei să iau titama, mai este chirătură? Frate, de-aua ți-ți vede că nu duci bană bună. Tu sufleți intră în cheam de mărtia și cum de multe ori ți-am zis să mine aceea va spas vărul lucru, nu va si bă bun. Ia, ahtări zboară, ați-ai ca tine spun. Ma omul este a tău, altă ia stivetea. Inima ta bună ia lav de tabaietea? Ma năslutea rădi cu pseftilea lui zboară. Avzălei cum nate o curni văroară? E, Macar mâinghini. ma șeznica ni cheamă. Al Valeria-i tăxită că din Irak val faci, va iudai fata tauă? Așa-i. Și zua pofusești la Marea Harauă? De alihea. Că țema ca vrei numta sua mâini. Nu știu. Te-a dar pișman și anau nu spuni? Vai. Cum? Ță torni zbor lutinii? Nu zici așa Că ți nu zăți dișclis care ți-i vrerea. Valer că este lucru mai pite cu latini. Doc să-l dumiză. Frate, de alihea zâni. Îi dădeși al Valer zborlu. Țăl-țâni, i nu țăl-țâni. Zburâm. Ne-o frică luhuria ca acață de s-a spargi. Va să-i dau hăbare de ți-i sfații aoații. După cum vizut, mă ghipsit de purtaticlu și zboarele aleapte al tartuf, orgon, glarlu, pistipseaști tuti arăderli a pseftului. Măratul orgon minduia că naima marea tiniet el va seara si băsoi cu tartuf. Tamam tora îi gritu udă la cel mari ali Mariani, fata lui, ta să-i discărfăsească țina eti aritia. Mariană, Afende, fă-i timp cu a voi, ți te întreb. ți caftă? Voi-ți ved ninti, ma nu poate vârâs mea de ți-ai să spun că locul este unic, tamante ahtării bun. Ai că ghini. Mariană, la tine am aflat din nică ună tabaite bună și mulacă. Și de când erai nică, ti voi știi Hâidipsescu. Știa este lugurii multu borgițiescu. Ghini zisești la feată, își borgea ta supăltești, nu va să adun gale, mai borlu să-i mutrești. E marea mea harau să dar a ta uvreai. Tamam. A nostru aspi tartuf, cum ți se pare? Care eu? E, angătanții zis, minduiati ghini. Fende, eu v-ați zic tot, ți v-ați vrei tini. Ghini ați burâși. E, maca feată, a spune că omul este în plin de hărli naima bunii, că ți intră tu suflet și că mult antihârsești să mă va te dau mini, alu investă sești. A? Ții? Vrei tini? Ții? Urechli. Ne-a văzut chini? E cum așa? De care vrei, afendes, mi-a cață-ți zic mini, că intră tu suflet și că mult un mihârsescu, Tartuf. ma că va mi daia lui investă sescu.
Nu i-asti aici și lăi fende? Mi sprigiur, cât se vrei să mi-a dare actări minciuni să Mamini spun. voi de alihia tu te așiți sfuri. Șmaca și voi eu, titini și băduri. Cum? În cafță tini? Caftu și așa v-ați fac. Capita voastră nuntă tartus l-am zinerac. Așa apu fusi, că v-ați hibă gramboși cum la nunta voastră eu... Ți-a dar tine acolo? Vrearea ta diștearii mari ved că și-asti, din pe ascum tați veți duneaua ți-a zburaști. De alihia nu știu salami, ma zbor la estin și ditună șubei așa ți spugodi, ma da este numtă că bari în de adevăr și o zici că nu pas hibă decât năchirătură. În cum aș și lucrul la hătui ti ciudi? Meș cât că ni tine este pistipses nu niene. Știu eu ți s-a dar ta su pistipsești. Mușat pirmif ne permitusești. Vă permitusesc cu ațeali ți v-ați facă. Chirător, more. Ai de fată, nu pistipsea tine afentul zburare. Și-arădi. Ascultă, Ania nu-i se joacă. Lasă, more, țiva nu are. Tot nu pistipsim. Ah, țin nati, nini. Ghini, more, pistipsim. Cu ahât malai titini. Cum? Ti ca un om deșteptu, cu barba este mare de ini până de cheptu. Schiba ahât zurlă. Cum ini să-i înzăța Ania actărturi de zboară? Nu mi-are să știci. Să zic fârs mi-a firescu. S-a zburum fără inatini cu chire, ti plăcărsescu. N-a ți arăs din noi cu aia andrizeari? Feata ta, nu iaste ti un om ahtari. Alță sunt tu gai lițeari el pick-up. Și de-apoi aia, țin cherdu de ahtari din Irak. Ți-ți inea țăia, cu tot averea ta, să dai feata fără să ină zori. Pisti un ahtari feată. Până ahtari Johnny. Nu v-ați timindești să ni cheamă la ei ghineți și la ținii torhi ietim sliandreți? Nu știi că ti ună feată lișornă muzea schiari m-a umăriți cu un Johnny ținu luari tu vreari? Ia-sti zori mari nu alutusești, ma ca himărtată pe bărbați și ațel ți-și da feata picari nu ariseaști, la țer v-ați da giuia pi mai ea alutuseaști. Minduia ti ghine ti ți chindin te andreți. Ținaca de la tine Mai va să ghine ia și înveți asculta mea ale urnimii. Nu mu trea tine feata este glării. Eu știu ce ți lipsește și mine ți hiu tată. Al valer titini zbor la meu am dată. Mai îmi pare că mai multul sa geacari doară. Și când a zic că du-ți-ne bană lișoară. La băseari că pântora nu l-a vizut îți vini. Vrei să alag aclota mam când ne stini ca ți-ți duc mașta schibă vizuți? Care te băgă tine vârâ zbor ta zăți? Alantu om cu țărul maghinii de tuți șadi. Și este un aveare m-am sus de tute alanti. Nu-mi tahtari, tute mirechile v-ați le dară. V-ați hibă bana în plină de dulțeame și de harau. De adun va vătricesc cu vrearea voastră mari ca doi cilimeani, ca dau turtureali. Putetul casa voastră nu o să aibă încăceri și va să dar din îs tuți v-ați vrei. Să dară țiva ea, tare tivichel. Ușați buruș. A estu va-ți facă țiva el. Și a lui comanduni cu chire va să spargă toți hări la laptiții fata ta pa să aibă. Nu mata în curmă zborlu și mi-nduiati stați. Eu nu ți chiar bioala ta mama acolo tibați. Mai eu ți zic tighini, la tine minduiescu. Nu-i adună gailelu, stați ti plăcărsescu. Masu nu ti vream. Nu am anangicană să-i mi va. Ti voi eu, zorlea orlea, pina ta. Ah, Nemuzea ni scumpă și nu pot eu să te las dinaintea curții schibă, dar și ne să intifați. tu nu vrei să tați? Nu ne aflu irinii sta la sadarahtari cu scrile. Nu părti ca muti. Nu ți-ai astea șini? Dacă ți-ai inata, un creștin ca tine. E chirăturile este mi-a prindu foc. Și voi, fără de alta stați, nu grești tot. Ma tot li minduiescu, țicara nu gresc zboară. Mi-nduiam azi vrei, ma bagă-ți ginioară. Nu zici ceva că... Duri. Feată, ca mintimenți iescu, ixi cu angătan tuti. Nu-i vârăsoare matar tu fia și... Has John la leptu-mi pare. Că-și cara zățem că nu va te aresea ti tuti hărlalanti... Ca haradia. Ah, searam tu loc la ei, cană, sigura iescu nu va mi mărta zorlea fără să-i păltescu. Și v-ați vedea el după ținum ta v-ați bitisea, că mlearea este ietimă ahtea să-și o ia. Ved că ți zic mini, nu para ei di tamam. Torați ti plânză. Ți-a drai maca. Zburam timini. Ghini. Ta să înveață să nu grească fără arșinii, un pliscută de acunapu da îi lipsește îmi pare. Ved că ai la feată un puștin în gâtini.
cu care zbânesc fără mărtii, numai ta pot. Și nu-i nimic mai larg, mă bete este sport. Zboarele aia brași ținea prea serinatea. Ies iau nici mai ire să înghina răcatea. Ia-ți tini feată, neacați chiruș zborul de lipsești mini giocația rolul? Cum poți să străxești ahtarii naieti și să nu crești dipla lui Moabeti? Contra unui afendi sertu, ție asti te adrare? Tu ți poate scapă de un chin din ahtare. Ți? Zic că nu poți scaftă la altul idia evrari, că nu-ți fați el, ma titinea ta mărtare. Și mă să-ndreazi titini tută luguria, Johnny nu va să aibă harea lui, ma ațeia. Și de carati tartiu fare sifdai mare, poate să însoară el cu năsmazva, fără cripari. Timini un părinte ahât le-a îngreacă zborlu, că nu putui pântora vâroară să-li lutorno. Minduiati cavalera drăti tine ună șgleată mari, ti plecărsesc cu zâni, luai manutu vreari. Ah, avrearii ea mea li mari în dreptate il faț. Dorină, lipsește aneia a esta întrebare să-mi bați? Nu ți-am disclisă eu sufletul a meu tut și nu știi că elui nicu chirlu a meu vrut? Giu să știu eu maca gurață greaști aver și maca de alihia lui vrei tini Valer. Noi, Dichi, Dorină, nu bați din mei pe mine și știi că mi-aduc chiar eu am spus mult ghini. Duri, maca al vrei? Îl voi, nu are spuneare. Și după cum îți pare și el are iedi avreari? Pistipsescu. Și doi la aveți mirachi iedi ați vă vedeți încoronați? De alihia. Știa este alant numtă. Care ți asti volea? Ma ghini să-mi vatum, diu să-mi da zorlea. Da, mam, vezi? Nu inticnea un ahtari cu lai. V-amași smori și acum scăpași de bileai. Cearea este fără de alta tiharau. Înine screp când avdu moabetea estatau. Lele, ții natile Dorină țai. Nu ți-am să spui tora cât foc și când lipsea ta-ți grești să nu te avză dot. Ți putem să dar magamin dirsescu. Sivdaia țara nanghe de un suflet giunescu. Ma, tora al Valers nu i-a las țiva? Nu-i borgea lui smia de la fendi mamiva? Cum așa? Ma fentu om de serțel iasti, de care-i tartiuf și arăde după cum îi ticneaști și nu va-ți facă numta și cum îi tixi. John la tău ia ți-l ți fața latusi. Ma, cara mi bag eu contra și să-i șed aridă până-ți zică durii. Nu va-ți veadă tu inima mea para multă pasiuni? Să las miniti el, cât mult o-ți luam tu vreari, borgea mea de hilii și arșinea de mâliari. Și vrei ca focul meu știut priuții do? Nu, eu nu voi țiva. Ții vrei tine și eu, siești al tartiuf. Și nu dar aici ghini pari că voi ta sunt chiadi ca este în curunare. Țin ticnia nia tas nu va las văluați. Ari mari hăiri ahtari nu-mi tăsfați. Johnny ca tartiuf ție, nu-i țivati tine? Sigura că el, mas minduiesc cu ghini, nu este un bărbat ca ți-i de aradă și nu-i hara opțână schip el mărtată. Tielu, duneau atât mari tini are, i cilibitea lui, are truplu mare, cu urechea roșie, iedea lui tufață, va-ți hipă bana cu năslu, maș ghineață. Lele, dumnițale. Ma cu ții harau, tu suflet v-ați bâneți, când cu ahtari mușuteață de Johnny va tivezi. Duri, curmă-ți zborlu bitiseață pricad și ajută-mi din numta este ta să scap. Nu putuși. Ditora fac tot ți descăprindi. No, una feată va să ascultă de părinte, ți cara că va suda pe un maimun? Ținu-ți să Andreazi, că ai nefăcălu bun. Eu m-aș huzmi chiar a ta. Dorină, țăpricat. Stim vezi năoară minti, va să-l iei de bărbat. Corbă. No, tartiu fia tău bărbat își vai fați duchimă seara. Eu tu ți-avui pe suflet, ți-ți fără de altă. Cât ți-e tora? No, va schie tartuficată. Maca de-a mea o miră, nu vrei în ele să fați? De pirarea laiz mi mâcă va o las. M-aș la năs în iasti eu tot în dia. Știi că ai mazli tuți, știu care-i tria. Haide, toarnă-te că nu m-a taminati. Ninile de tine și le-a las tu talante. Vezi că maga vor să mi pedipsească și eu va încurm o bana, Dorină, așa să știi. Nihia mă murafeti și nu-mi tai dănăsită. Mea, Ini Valer, și să răsită.